Ioan 1:24. Trimișii erau din partea fariseilor. Asta e noua traducere românească. Și în grecește se citește Kai apestalmenoi isan ekton farisaion. Deci vom începe cu lexiconul. Cum cuvintele sunt traduse în alte versiuni de Biblie și în alte lexicoane și comentarii existente. Deci primul cuvânt vom lua cuvântul ek. În cazul dat e scris cu subiect în genitiv și este tradus ca dintre, adică și trimiși erau dintre farisei, ori din farisei, ori și trimiși erau prin farisei. Unul dintre farisei, ori și trimiși erau o parte din farisei. Expresia ecton farisaion de la ori din farisei este tradusă prin unii farisei. Și trimiși erau unii farisei. Cei care au fost trimiși erau farisei. Farisei care fuseseră trimiși. Această prepoziție este tradusă și printr-un verb. Includea pe unii farisei, ori aparținea fariseilor. În fine, ca definiție, sunt două definiții posibile, adică această prepoziție ek indică o parte a unui întreg. Este un întreg și prepoziția sa indică o parte a acestui întreg. Ori indică sursa provenienței fizice a cuiva. Ne vom uita la al doilea cuvânt, cuvântul farisaios, care este tradus practic în toate Bibliile ca fariseu. Substantivul ăsta desemnează un membru al unui important partid religios și politic evreiesc din vremea lui Iisus și apostolilor. Fariseii erau adepți stricți și geloși ai legilor din Vechiul Testament, dar și a numeroase tradiții. Deci, să începem cu prima întrebare. Acest verset înseamnă că grupul care a fost trimis de farisei sau că grupul era compus din farisei? Și așa avem două interpretări. Prima interpretare înseamnă că grupul era format din farisei. Cei trimiși erau farisei. Grupul de preoți și leviți erau, adică dintre farisei în sensul că ei înșiși erau farisei. A doua interpretare este că asta înseamnă că grupul a fost trimis de farisei. Cei trimiși au fost trimiși de farisei. Următoarea întrebare. Participiul apostolmenoi, adică cei trimiși, se referă la întreaga delegație de la Ierusalim din versetul 19 sau doar la o parte din ea? Și voi citi versetul 19 ca să ne aducem aminte. E scris așa: iată mărturia lui Ioan când iudeii din Ierusalim au trimis la el niște preoți și leviți ca să-l întrebe: tu cine ești? Deci, la cine se referă cuvântul ăsta, cei trimiși? La întreaga delegație, ori numai la o parte din ea? Și aici sunt două interpretări. Prima interpretare se referă la întreaga delegație din versetul 19. Cei trimiși au fost preoți și leviți la care doar s-a făcut referire în versetul 19. Acum, mai este careva manuscrise unde este inclus un articol hoi, adică se citește kai hoi apostolmenoi.
Și dacă luăm variația asta și citim așa, atunci aici lucrul arată că se referă la delegația din versetul 19. Dacă asta ar fi fost o delegație separată, noi ne-am fi așteptat la cuvântul de asemenea. Ori, de asemenea, fuseseră trimiși niște farisei. În plus, acest grup continuă interogatoriul delegației din versetul 19, ceea ce indică faptul că era vorba de același grup. A doua interpretare se referă la o delegație diferită de cea din versetul 19, care era formată din farisei. Unii farisei fuseseră de asemenea trimiși la Ioan. Cea mai bună citire a textului omite articolul cealahoi care ar trimite înapoi la delegația din versetul 19. Asta înseamnă că fariseii era subiectul participiului apostol menoi, adică fiind trimiși. Și ar trebui tradus și unii farisei fuseseră însărcinați ori trimiși. Mai mult, din moment ce liderii Sanhedrinului erau saduchei, ar fi fost neobișnuit ca ei să trimită un grup de farisei. Și a treia interpretare este că se referă la unii din delegația din versetul 19 care erau farisei. Ultima întrebare. Cum este tradus acest verset de către versiuni, de către alte Biblie? Și eu voi da un șir de traducere. Este tradus ca și unii farisei fuseseră trimiși la Ioan. Ori unii farisei care fuseseră trimiși l-au întrebat pe Ioan. Ori unii farisei care erau în delegație. Ori atunci farisei care fuseseră trimiși l-au întrebat. Ori și unii dintre farisei fuseseră trimiși la Ioan. Ori și cei care fuseseră trimiși erau dintre farisei. Și cei care fuseseră trimiși erau farisei. Și cei care fuseseră trimiși aparțineau fariseilor. Și printre trimiși se aflau unii dintre farisei. Și printre cei care fuseseră trimiși se aflau unii farisei. Trimișii care fuseseră trimiși de farisei. Acum ei fuseseră trimiși de farisei. Dar emisarii fariseilor și ultima, acum ei fuseseră trimiși de farisei. Deci așa este tradus versetul ăsta de diferite traduceri ai Bibliei.